hoții în sighetul marmației. Îi punem pe internet să vadă. Asta e unul. Și aici e al doilea. Și aici e al treilea. Toți trei sunt pe mână. Ăla se te defilează. Vedește, ăsta îi face semn la ăla să vină. Hai încoace, vine. Vezi cum s-au sincronizat, cum vine și ăla din partea alaltă de acolo. Uite, ăsta îi păzește. Tipul ăsta e cu părul rar, tricou cu hard rock. Ăștia-ți zbrăsuți, aici bagă aparatul de gard electric în pantaloni. Facem imediat o poză și din față. Timp ce ăla îi păzește acolo.